interesat, dar aici am preferat să merg. Am colaborat cu mai multe agenții de ani de zile, dar acum m-am oprit aici. Îmi place. E o agenție serioasă și pur și simplu și unchiul meu și majoritatea persoanelor din familie aici vin să-și propune bilet. De o săptămână avem o mică îmbunătățire a site-ului nostru. Clienții pot intra și pot cumpăra cu cardă de credit, pot achiziționa bilete de avion, cazare la orice hotel din lume și, mă rog, care intră în sistemul nostru de rezervări și chiar și transferul de la aeroport la hotel, tururi, anumite tururi organizate în principal în capitale. Vor să viziteze un anumit obiectiv turistic și pot achiziționa acest serviciu prin intermediul site-ului nostru.